Citește cu vocile europene, cred că divizie, poate acești care le și plătești. N-am atras un euro. Ești mai pe norocos. Așa. Ok. Primești dividie în valoare de 1500. S-am plictisit. De mâine nu pot să fac desene. 7. Ia. Stai de aici. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Cumperi? Și ce prețuri mai are? La tine o să le greu dacă nu cumperi. Ce? Vei regreta dacă nu cumperi Cluj. Poți să văd un pic Cluj? Andrei? Nu, ce destul de scump. Ia, stai un pic, dă-mi și mie un pic Cluj, Andrei, să mă uit la ea. 700, dacă ești pe așa. Cluj. Andrei? 700. Stai, dă-mi coace. 700! Andrei, dă-mi coace. Păi n-ai cumpărat-o? Bă, nu n-am cumpărat-o, dă-mi să mă uit. Păi nu te poți uita dacă nu o cumperi. Nu poți să te uiți. Nu, în fine, e aproape cât București. Nu chiar. Ba da. Ai! Arabi. Firer. Cumperi? București e ca așa, nu? Îți dau 20 de milioane. Nu. Constanța. O să regrezi dacă nu cumperi ele. De la București până la Oradea sunt cele mai bunele. Bine, poți să cumpăr Cluj? Da, de Cluj. Adică așa zic eu, nu știu cum. Cât costă? 10 milioane, 2 milioane înapoi. Uite, îți auzi și aici, e eficient. Dacă ar fi pe tremur, cam așa ceva. Eu filmez Ana. Money! Eu încă filmez de 2 minute și 30 de secunde. Nu mai punem Mama, câți bani are Ana. Păi Ana și schimbă la bancă. Ce mă? Da, când? E rândul meu. Hai, rândul Ține pica pe Oradea, vreau să cumpăr Oradea. Mă, vreau să cumpăr Oradea. Andrei. Cât îmi dai? 10 milioane și îți rămâne 1 milion. Îmi rămâne 1 milion. Andrei de la 15 milioane. Doni! Da, bă, faceți deja 4 minute, oprim filmarea. Cine scăm doială? Mersi. Oradea ți-am dat? Oradea mi-a dat. Perfect. Ok, haide. Tu vezi cât e dacă pui o casă și scade pe ea? Uite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 și 9. Mama, Ana, câta ghinion ai avut. Păi da, dar o luai București dacă scădea la el. Dă-mă mie. Ok, doamnelor, și aici se termină acest episod. Vă așteptăm la partea